De ce ai procedat așa? Mai avea alte femei? Bă, alte femei, nu prietene, nu, eu vreau să înțeleg, pentru că eu trăiesc cu un iad. Găseai alte femei, puteai să vii ca bărbat. Ai făcut prea curvie din soția mea, înțelegi? Eu vreau să fiu preot. Ia, tati, ai făcut prea curvie din soția mea și din mama copiilor mei. Nu discutăm amândoi, discutăm toți. Discutăm toți, da? Cum puteți, frate, să veniți la biserică? Vii la biserică? Frate, locuiți împreună, stai în apartamentul bunicii ei, veniți duminică, am ținut copii, deci eu am câștigat copiii prin proces și eu vreau să învăț copiii. Păi te-ai băgat pentru că mi-ați răpit copiii. Eu am hotărâri judecătorească, păi am, deci uite, e weekendul meu. Ioana, te filmezi cu el, pentru el, ai distrus familia asta, pentru el distrugi familia asta? Nu sunt, e fostul tău logodnic, pentru el. Este weekendul meu, Ioana. Este weekendul tău? Da, este weekendul meu cu copiii și weekendul trecut, la fel, ai plecat cu copiii, ca să nu iau. Da? Da, Ioana, da. Asta e ipocrizie. Pro-viață, pro-familie. Unde, păi, normal trebuia să veniți să discutăm, nu așa. Nu să-mi luați copiii. Ioana, am hotărâre judecătorească să-mi iau copiii. Ba da, Ioana, ba da. Ați venit să vă pocăiți? Sau să vă căsătoriți? Zi! Cum stai tu? Da, cum stai eu? Fără mască. După ce ai Cum, făcut fără fața mască? Victoriei, Ioana, da? ești cu amantul, Ioana, ești cu amantul, ești cu fostul tău. Puteai să fii cinstită. Puteai să fii cinstită, Cum Ioana. stai tu, fără mască, lângă copii, după ce ai fost în Piața Victoriei? Amantul tău are mască lângă copiii mei? El n-a fost în Piața Victoriei. Ce are? Ioana, țineai copiii în brațe, ținea copiii în brațe. Și? Tu realizezi cât de penibilă ești? Vedem mâine la protecția copiilor. Ne vedem la protecția copiilor. Nu plec, tati, că nu m-am văzut de pe dată. Ioana, vreau să-mi văd copiii. Ai făcut testul? Te-am rugat să faci test. Nu are nicio legătură. Ba da, are toată legătura. Te rog frumos să te îndepărtezi și Da, să faci test. nu mă depărtez. Te rog să faci test. Tu ți-ai făcut test? Eu nu am fost în Piața Amantul Victoriei. tău ți-a făcut test? Eu nu am fost în Ai fost Piața peste tot, Victoriei. nu se ia de oriunde, nu de la Nu, nu se ia de Tati, oriunde. mi râd tipul. Nu mai pupa Lasă-i. copiii. Lasă-i Nu mai lângă pupa mine. copiii. Copiii Nu mai doctor vreau pupa eu. copiii. Sunt bine, De sunt 2 ani ai sănătos. dat un leu pentru N-are creșterea nicio copiilor. legătură. Așa ești tu, tată? Da, așa sunt eu, tati. Ai primit 30 de milioane pe lună timp de 2 ani. Mi-ai furat banii de la Potez. Ba da. E bună, tati? Și le arăți și cum ai fost în Piața Victoriei, n-ai ținut distanță. N-are nicio legătură. Ba da, tu nu ți-ai făcut test de COVID și vii lângă mine și de lângă Există copii. hotărâri judecătorească Ok, pe care eu trebuie să-mi iau copiii 2 săptămâni. De o lună nu mi-am văzut. Mi iei acești copii și fugi de la domiciliul tău la domiciliul amantului. Ceva mai urât de atât nu am putut să văd. Și tu ești pro-viață. Suntem divorți, dar nu suntem divorțați. Și n-are nicio legătură cu copiii. Gata, tati? Eu sunt agresiv? Luat în... Cum poți să vii în fața bisericii? Cum poți să vii în fața bisericii cu amantul? Bună ziua, fiți amabil, aș cere să vină... Tati, da, e papa, tati. Eu merg în papa. Da, îți desface, tati. Acum. Ce fac acum? Te-ai împărtășit? Te-ai împărtășit cu doamne, doamne? Doamne, doamne, te-ai împărtășit, tati, cu doamne, doamne? Nu se poate așa. Doamne, doamne, nu vreau, tati, să plec. Ne iertați, nu vreau să plece, tati. Da. Hai să plece, tare. Hai, nu mai plece fața aia. Ce E față frumos să Ioana? îndoctrinezi, foarte frumos. Că vine înapoi, tati. Hai că o să vină înapoi. Hai, să plece, că acum dacă vă dă jeleuri, tati, e prietenul cel mai bun. Da, nu mă iubesc, da, și iubesc. Astea sunt, cred că eu, sincer, așa neoficial. Veneam cu mâna goală? Băiatul ăsta să răutății. Da. Chiar. Păi apă, bea apă. Eu știu că eu am făcut Din 2017 nu mai avea relații intime. Din 2018 ai plecat din casă pentru că ești agresiv. Lasă vrăjeala. Din 2018 ai devenit agresiv. Mi-au răsut discuțiile astea. Pa, noi nu avem nicio relație. Ne vedem în instanță.